H-marfă. Recepție rânduri din e-factură. Recepții marfă cu ridicata. UME din e-factură este diferit de UME din H-marfă. Cu F10 lansăm importul rândurilor din e-factură. Selectăm modificare un rând. Articolul încă nu este tradus. Căutăm în nomenclator. Unitatea de măsură este diferit în H-marfă. Mi bucăți. Deci factorul de conversie se completează cu 0001. După care salvăm corespondența în dicționar. Deschidem meniul F10 din nou și alegem înscriere în dicționar. După care cu Enter înscriem rândul definitiv în recepție. Corespondența se înregistrează în dicționar import, inclusiv factorul de conversie. Dacă reluăm operația de import, vom observa că articolul este tradus.